Eu și bine v-am găsit la un episod din Brazla Haiducilor. Ne aflăm la noi la bază, bineînțeles. Și ce? De ce e titlul ăla? De ce la mulți ani Brazla Haiducilor? Deoarece miercuri, pe 20 mai, se împlinește un an de când s-a deschis acest sezon de Brazla Haiducilor 2. Și vreau să mă folosesc puțin de titlul ăsta, dar numai puțin. Îl folosim pe post de clickbait, deși nu, am zis un la mulți ani mai repede, deoarece eu nu postez miercuri clip cu Breata și probabil mulți o să posteze. Dar vreau să vă anunț și probabil că știți că am eu chestia asta în pormone. Uitați-vă aici, uitați-vă aici, te ajut să faci un prank. Și e colpir pe server și am vorbit cu el, deci omul ne ajută. Nu ne-a dat foaia numai așa la mișto, deci ne-am să facem un prank bun. Și ce vreau de la voi, vreau să-mi scrieți în secțiunea de comentarii cui vreți să-i facem prank-ul și ce idei. Dar vă spun de pe acum, nu lavă prin bază, nu obsidian sau apă peste tot, gen, nu prank destructiv, doar oarecum incomod, nu știu, ceva așa, dar nu destructiv, nu obsidian, nu lavă, că nu-i deloc amuzant. Bun, hai să trecem la treabă, că n-a fost clickbait până la urmă, nu? Că v-am anunțat ce... cum e faza, mă gândesc că nu, adică nu s-a dezbrăcat nicio fată pe aici prin video. De fapt, nu am pus în titlu că se dezbracă cineva și nu s-a dezbrăcat. Ceva genul, cred că e ok, cred că e bine. Nu știu, să-mi spuneți voi în secțiunea de comentarii dacă e clickbait, deși nu cred. Pentru că, până la urmă, pe 20 mai facem un an de Brazla Haiducilor, chiar dacă nu sunt de la început. Dar mă bucur că am făcut și o parte din acest sezon, chiar super tare. Și ce am făcut noi? Am făcut, ei bine, am făcut un live duminică. Deoarece săptămâna trecută am fost cam inactiv și îmi pare rău, am avut și eu niște treabă. Și am făcut un live duminică pe Broasca Haiducilor, cum am zis eu. M-a întrebat cineva când mai postez Broasca Haiducilor raton. Așa că i-am zis, băi, hai să facem un live cu Broasca Haiducilor. Și am făcut camera asta, băi, mie îmi place cum a ieșit per total. Vreau să fac efectul ăsta de adâncime un pic mai mare. Probabil facem episodul de astăzi, dar trebuie să mai coborăm. Am coborât până acum 10 layere, adică 5 straturi de sticlă, în total 10 layere. Că pui stratul de sticlă, lași un spațiu gol, strat de sticlă, lași un spațiu gol și la final pui niște carpeturi de aceeași culoare. Dar ca să nu se vadă, să nu se mai vadă, așa se vadă și mai tare efectul, o să trebuiască să coborâm și mai mult. Bun, în altor noi de idei am pus chesturile astea. În prima fază le-am pus cum le văd despăstia, dar mi-am dat seama, băi, ok, eu pun item frame aici pentru chestul ăsta, pun aici pentru chestul ăsta, dar pentru ăsta nu am unde să pun, așa că trebuie să le bag puțin mai înăuntru, exact cum am făcut și în părțile astea, am făcut de off-camera, și apoi pur și simplu pun item frame-urile și asta e. Ideea e că, da, încă nu am toate item frame-urile, am niște vaci, trebuie să le mulțim, hai să mergem să le mulțim. Și în partea asta cred că o să vină tot ceva cu albastru, cum ați întrebat voi pe live, raton, dar cum o să faci intrare aici? Pur și simplu, așa, cu elitra. Pur și simplu, un parc aici jos, o intrare secretă, cu trapdoor-ul ăsta frumos închis aici, nici nu se observă. Și am intrat în camera cu chesturi, pentru că am făcut și noi o cameră cu chesturi după ani și ani. Mă rog, nu chiar ani și ani, după 8 luni de Brazla aproape, am făcut și noi o cameră cu chesturi, să nu mai sunt cu chesturile acolo, trebuie să le mutăm neapărat. Ok. Bun, am ajuns la vaci, ferma aia stă în continuare acolo, copacul ăla stă în continuare acolo, pe aici prin spate nu știu când o să termin. În partea asta, cred că terminăm pe episodul de azi, nu știu, nu sunt sigur. Din câte am văzut, a adus Peter quartz la shop și putem termina camera asta și să ne apucăm de cealaltă ca să o terminăm, să terminăm și noi baza. Dar hai să mulțim vacile și în același timp să le și căsăpim ca să facem rost de piele, nu? Avem nevoie de piele până la urmă. Am obiect și fete, dacă se spune aici, aș aprecia enorm dacă ți-a apăsat și pe acel buton de like, să facem, nu știu, și noi acolo, să facem 5 like-uri, cred că e ok, nu? Bun, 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 bun. Haide să o dăm bine că primez notificări. Bă, și l-am pe silențios, dar tot se aude zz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 
Le-am mulțit pe toate, nu știu, hai să vedem salamul cu sabia, cu sabia cu looting. Facem rost de carne și de piele. Știu că am mai omorât eu pe live o grămadă de destea și am făcut rost de multă piele, dar sincer nu știu. Nu știu, poate am pus-o pe undeva, poate n-am pus-o. Ideea e că le-aș omorât pe toate astea mature și aș lăsa numai pui, că se mulțesc chiar și cam mai e. Și oricum, la un dat, cred că o să scap de tot de vacile astea. Dar am făcut ceva vaci, per total am făcut ceva vaci. Am făcut această fermă, mini fermă, mă rog, această înmulțire de vaci din cauza că Dragon nu mai intrase pe breazlă și aveam nevoie de niște piele și la shop nu mai exista. Acum probabil că există piele, dar din moment ce am făcut și o fermă între timp, da, mă folosesc de ea. Bun, o să fac eu item frame-urile astea, o să mă duc pe acolo pe jos și revenim noi cu alte mici chestii, detalii.
Mă gândeam eu că dacă tot am început noi ăsta cu albastru aici, în camera cu chesturi, hai să continuăm până sus cu albastru, dar o să lăsăm, bineînțeles, un bloc de iarbă ca să nu se observe intrarea, dar pur și simplu aici îl continuăm cu albastru. Deși nu se prea observă, dar e un detaliu care cred că ar schimba multe, cred că ar arăta mult mai ok. Și mulți mi-a zis, băi, Raton, faci un lift cu apă, faci un lift cu chestia aia, faci un lift cu aia pe live-ul de duminică, dar da, mă gândeam să fac un lift, cum îl au băieții la câși pă cu apă și se schimbă apoi și te ridică, te urcă și așa mai departe. Dar în același timp stau și mă gândesc, păi chiar are rost când am artificii și pur și simplu cobor și urc înapoi fără nicio problemă, adică v-am arătat până acum, cred că de vreo două ori v-am arătat și pe live chestia asta, fără nicio problemă eu pot să urc și să cobor, aici o să facă gres, nu se observe absolut nimic și bun. Deci suntem aici, ce facem? Nu știu, vrem să ieșim, facem atâta și am ieșit cu un artificiu și am ieșit de acolo. Foarte simplu, zic eu, și nu cred că are rost să facem ceva de genul, adică un lift ceva cu apă sau pui mei, nu cred. Asta e pur și simplu părerea mea. În orice caz, eu o să scot chesturile astea de aici, o să le rearanjez, itemele le voi pune probabil off camera sau... Nu știu dacă băgăm un speed up, deși nu cred. Poate băgăm și un speed up în care punem toate itemele înapoi. Adică să facem o sortare, deși o să dureze și o să fie o durere. Și da, și știu, și n-o să-mi placă, dar trebuie puse. Mi-a dat cineva o idee și mi s-a părut super amuzant comentariul ăla. Cel mai probabil a fost la Caterin, când mi s-a părut chiar super amuzant și că Raton. Dar ce-ar fi dacă tu doar faci camera cu chesturi și ne lași pe noi când primim harta? Să mutăm ce ai în chesturi. Bă, mi s-a părut genial comentariul ăla, adevărat. Dacă nu mai țin minte numele omului, dar mi s-a părut super genial, super tare. Te știi tu, care ești acolo, trebuie să știi. Bun, cred că totuși aici o să pun eu un crafting table, că am o cameră cu chesturi, dar n-am un crafting table nicăieri. Culmea, nicăieri. Așa că o să punem unul aici așa de design, poate... O să punem... Mă, ce avem, mă, de pierdut? N-avem nimic de pierdut până la urmă dacă punem în patru colțuri, nu? Ale camerei aici, frumos, așa, elegant, cât de cât. Da, cred că e ok, da. Hai să vedem. Mă, per total, cred că arată bine, nu cred că strică foarte mult, nu. De fapt, nu strică mai deloc, numai schimb un pic textura. Dar când am nevoie de un crafting table în partea asta, joc crafting table în partea asta, am nevoie de în partea aia. Și cam aia a fost. Bun, da, deci am vrut eu... Gata, mi-am să de aici am vrut crafting table. Nu știam de ce l-am făcut. L-am făcut ca să fac chestia asta și acum să fac item frame-uri. Pe bune? Pe bune? Din atâtea bețe am făcut numai 16 și mai aveam eu alea și... De fapt, da, mă, că îmi cere 8 bețe pentru un item frame. Adevărat, îmi ziceți, de ce mă întrebați? Cred că totuși am făcut puțin cam multe item frame-uri tu asta sau... Sau nu. Nu, că avem și aici, dar totuși cred că o să mai rămânem. Și am observat un bug interesant. Dacă pun pe tavan și încerc să scot asta, o aruncă... ok, pe asta a aruncat-o acolo. Ok, pe asta a aruncat-o undeva unde să o pot lua. Dar dacă reproducem chestia asta și o pun, nu știu, hai să zicem că o punem aici pe tavan, da? Și încerc să o scot. Pur și simplu dispare undeva, nu înțeleg unde se duce. Probabil se băgăște pe undeva printr-un bloc, dar nu mai primesc înapoi. Aia e. Că n-ai ce să faci. Cred că am pierdut vreo 5 item frame-uri așa cu oamenii pe Discord, că le-am dat partajare cu moderatorii și așa mai departe. Erau și abonați pe acolo și le arătam, deoarece vorbim pe grupul de Discord din descriere, intrăm și mai stăm la o vorbă și le arătam chestia asta și testam și bam, dispărea și bam, dispărea și eram ceva de genul, bă, de ce dispare? Unde dispare? Dar nici n-am săpat în sus să văd dacă dispare undeva. Poate dacă intru cu contul de spectator, cel contul lui Cuf, să mă uit unde dispare chestia asta. Poate, dar nu știu, nu sunt chiar atât de interesat unde se duce, sincer, să fiu cu voi. Așa că, da, hai să punem și în partea asta. Și noi, oameni, ne revedem din nou cu mici update-uri. Cred că o să mergem până la shop-ul lui Dragonaș de culoare, să luăm niște culoare neagră, ca să putem continua pe aici toată treaba asta. Dacă tot am ajuns la spam să cumpărăm culoare, facem mai multe cumpărături, că așa suntem noi, nu? Am ajuns să cumpărăm... De fapt, mergem să cumpărăm ceva și ajungem să cumpărăm mai multe chestii decât ar fi necesar sau ar trebui. O să cumpărăm 4 stack-uri de sprus. Ok, să luăm un bloc de diamante aici la mine. De fapt, cred că o să iau toate blocurile astea de diamante la mine și o să simt și pormoneu, așa că dacă mă duc să cumpăr niște quartz, o să fie cam scumpuț. Mamă. Bă, am mai făcut ceva blup aici, așa? Da, am modificat. Hai că n-arată rău, ci drept. Ăsta ar trebui să fie dragonul. Cred că aia ar trebui să fie, nu?
cumva scheletul lui sau ceva, o semintele lui, doar cum arată șmecherie rău, șmecherie pe vampirie, cum zice, o arată șmecher. Uite mă, aici e capul, aici e capul, nu? Da, e capul aici, în partea aia e coloana lui, da, foarte tare, n-am ce să-i chiar arată foarte tare, mă gândesc că Blue a continuat așa făcut, nu știu, chiar n-am avut timp să mă uit, nu m-am uitat pe la niciun haiduc să văd ce și cum a făcut, din cauza că, bai, chiar am avut treabă și tocmai de aceea am fost și cam inactiv pe săptămâna trecută, nu știu, cred că am pus undeva la 3 episoade și am făcut vreo 3-4 live-uri sau ceva, nu știu, oricum, da, n-am fost foarte activ. Bun, hai să mai cumpărăm niște culoare, un diamant, un stack. Ok, un diamant, un stack, asta înseamnă că ți-am cumpărat 3 stack-uri de culoare, asta înseamnă că te plătesc cu 3 diamante, dragă domnule dragon. Bun, hai să punem și noi, pot să pun ăsta cu glass aici jos, da, pot să pun ăsta cu glass jos, deși apare mai aveam 8, da, o să mai am nevoie, așa că eu zic că am făcut o alegere bună că mai cumpărat și culoare, am cumpărat și bețe ca să facem item frame-uri și nu, în cele din urmă, de fapt, în cele din urmă, trebuie să mergem, a intrat și Peter, iar chiar la Peter la shop trebuia să mergem, așa, trebuia să dăm la Peter aici la shop ca să, ok, nu la asta, deși aș avea nevoie și de niște iron, aș putea să, ăsta, sal Petru, pa Petru, ok, da, ciunciu e pe treaba lui, a intrat, l-am salutat, m-a băgat niște ecuații pe acolo, mă rog, niște calcule și, na, un diamant, un stack, un diamant, un stack, un diamant, un stack, mă, aș cumpăra 1, 2, 3, hai să-i luăm 4, să-i dăm și lui așa ca să mai facem și lui o vânzare, că din câte am înțeles nu prea mai are vânzare. Mă, da, un crafting table nu ți-ai fi pus tu pe jos. Mă, un craft... Ah, ba da, mă, uite-mă. Uite-mă că-l certam degeaba, are omul crafting table, așa, am făcut și câteva blocuri, nu foarte multe. Dar ideea e că nu prea mai aveam, de-aia am cumpărat, am zis să fiu acolo, să fiu liniștit, mai acum am aproape un stack de blocuri. Ceea ce e foarte ok, să stau liniștit și tocmai de aceea am cumpărat. Bun, și eu, normal, voiam să mă duc la magazinul lui de quartz pentru a cumpăra quartz, bineînțeles, pentru a face camera și mai departe. Sunt curios, a activat cu torță aici, așa e? Pum, pare că a activat cu torță. Da, exact, la asta unde am crezut că are ceva sistem și pur și simplu când vine noaptea, tot așa, e legat undeva la un daylight sensor și se aprinde. Știți, am crezut că e cu restul, cum a pus undeva, dar aparent nu. Ok, 2 diamante, un stack încă, bar, putea să scadă prețul că e pe finalul sezonului, da. Da, Peter, el vinde sticluța de vin cu un diamant, ok, bun. 2 diamante, un stack. Asta e durere, asta e mare, mare durere. Așa. Nu știu dacă am luat prea multe, prea puține, dar dacă mai rămân, nu e o problemă foarte mare dacă mai rămân. Mai am 42 de diamante, toate diamantele pe care le-am, pur și simplu 42 de diamante, asta e, altceva nimic. Nu, și ce a făcut Raton acum? Știți ce a făcut? A stricat un bloc. Pentru că n-am fost atent, l-am pus aici și l-am stricat, l-am făcut așa. Facem chestia asta că tot l-am stricat. Trebuie să reparăm, nu lăsăm așa. Când stricăm câte o chestie, ok, mergem și o reparăm. Luăm un bloc de grez de aici, zburăm înapoi. Hai, Raton, zboară, te rog. Mulțumesc, apreciez. Granitul ăsta l-aruncăm pe jos, că de ce nu? Mamă, uite ce e acolo. Uite ce e acolo pe shop. Uite ce e acolo, l-ați văzut cum aștepta. Uitați-vă la el, mă. Mă, nu doarme nimeni. Na, sunt eu cu Ciuncio, care Ciuncio s-a pus afeca acum. Deci, tot eu trebuie să dorm. Ok, hai să punem asta înapoi. Când stricăm ceva, reparăm. Așa e cel mai corect și cel mai frumos. Și noi ne revedem la bază, unde băgăm iar, cred că săpăm, să facem adâncitura. Și, în principiu, am cam terminat cu camera, cu chesturi. Doar trebuie să mai mut eu itemele. Bă, deci la mine aici, dacă nu pun torțe, mamă, păi fac mob spawner peste mob spawner noaptea, ar trebui să luminez zona, că dacă stau așa și nu dorm, pur și simplu, oh, ce e aici? O grămadă de mob, văd că a intrat Daniel pe server, cred că are și el treabă, moșu, atât, moșu. Știți că avem noi treaba aia cu moșu, că eram pe un live de al lui Daniel, eu, Puf și Dani. Parcă era și Dark pe acolo, sau era pe Diffany, nu știu, și unul dintre noi a zis Moșu și cred că eu am început să iei după Moșu și de acolo au pornit toate chestiile astea cu Moșu. Am impresia că Puf și-a pus și rank de Moș la membrii canalului și așa mai departe. Foarte tare, foarte tare. Păi și vă că au dispărut pești. Ba nu? Nu? Mai am codul ăsta aici.
Bă, da, au cam dispărut peștii. Cred că trebuia să le dau un nume sau poate or fi sărit din fântână și au murit. Nu știu dacă sunt atât de... atât de pești. Hai să le spunem doar pești, ok? Pentru că sunt pești. Bine, unii pești sunt mai inteligenți de... Sunt mai inteligenți decât mulți oameni, cred. Posibil, mai ales de... Da, e, uneori se întâmplă ca unele vietă să fie mai inteligente decât noi. E ok, e perfect normal, nu? Nu cred. Ok, bun, hai să punem toate astea aici. Punem trei stecuri aici. Ok, aproape moșu. Așa punem și aici restul. Bam, bam, bam. Așa, perfect. Și acum așteptăm un pic, deoarece ultima oară când am făcut chestia asta nu a ieșit prea bine, dar cred că acum a ajuns destul și cred că ar trebui să pornească toată nebunia asta. A, și am pus o grămadă de carne, adică, vezi și voi, am carnea de vacă, ce am făcut-o pe live, am pus-o aici la prăjit, am luat și culoare, nebunii. Deci o să mă duc eu să încep să fac ce nu mi-a plăcut nici pe live să fac. Dar, da, când faci chestii pe live, uneori ești puțin mai desconcentrat, dacă putem spune, din cauza că trebuie să te uiți la chat, trebuie să fii atent la joc, trebuie să vorbești cu chat-ul, trebuie să menții un subiect și așa mai departe. Deci, unele chestii sunt mai ușor de făcut off-camera, așa că, mamă, ce fain arată când cobor tot albastru ăsta. Așa că o să mă pun eu să sparg toată nebunia asta de jos, adică nu toată asta, nivelul ăsta de jos, o să mai spar, nu știu, 10-5 leere, habar n-am, ca să adâncim efectul de adâncime, să-l facem mai mare, să vedem cum ar arăta atunci. Ok, deci revenim cel mai probabil când suntem aproape gata. Ziceam că astăzi o să facem și camera aia, dar nu ne vom ocupa de chestia aia, deoarece a durat destul de mult și am băgat foarte multe stecuri de sticlă. Și culmea, că mai am nevoie de ceva stecuri de sticlă, perfect mi s-a prăjit coarsul între timp cât am stat eu pe aici, hai să-l transformăm și pe ăsta și zic eu că aproape 4 stecuri de sticlă ne vor ajunge, după cum ați putut vedea în timelapse-ul de adineauri, am băgat sticlă în total în camera cu chesturi, cred că am băgat până acum un shulker întreg sau shulker întreg de sticlă. Plus culoare, bine, culoarea, da, nu e foarte scumpă, dar zic așa, dacă era să cumpărăm câte un stec de sticlă, vă dați seama că aveam ceva și văd că oamenii acolo scriu pe chat, am șters chat-ul de alta, dar nu știu, nu prea îmi place mie să păstrez chat-ul așa se vadă, mai ales pe episod, mi se pare că arată urât. Tocmai de aceea când eram pe serverul de Skyblock, pur și simplu opream chat-ul, mi se pare mie că arată urât, e pur și simplu o chestie estetică de care eu țin cont. Bun, chiar sunt curios cum arată, n-am pus pereții, n-am mai avut concret, n-am mai avut suficient concret de-asta, să-i zic, roșu. Dar puteam să cumpăr într-adevăr concrete powder, dar am preferat cumva să nu în același timp și să vedem cum se vede, că am eu o vagă impresie sau o vagă bunuială că totuși se pierde, la un moment dat se pierde și o să se vadă ok, nu știu, o să vedem chiar acum după ce punem ultimul rând, că am ajuns la ultimul rând de glas pe care trebuie să-l punem de glas negru, am mai băgat încă 5, în total 10 avem, adică o adâncime totală de 20 și de blocuri.
Și totuși, ok, aici trebuie și în partea aia acolo trebuie. A, uite, mă, trebuie și aici. Ok, ok, și în partea aia văd eu că lipsește. Chestia asta nu-mi place că lipsește. Măi, domnule, măi, ce-am făcut? Ce ai făcut, ratona? Hai să facem așa atunci aici, că lipsește. Și știu eu, mă, că am mai avut pe undeva printr-o de-asta... Asta căutam carpete. M-am tot chinuit carpetele că nu mai aveam și plimbam dintr-o parte în alta. Ok, a fost un pic de lag. Știam că mai trebuie undeva și că îmi lipsește mie, dar nu mai știam exact unde. Mamă, și ciudat e să stau printre sticlă aici. Chiar mi se pare foarte ciudat de stat printre sticlă. Să mai și pun că nu se prea vede. Bun, cred că totuși am pus-o exact unde trebuie și cum trebuie. Durere. Acum raton încearcă să... Ok, aproape am urcat, nu vedeți nimic ciudat, da? Nu vedeți nimic ciudat, pur și simplu ratonă înoată prin sticlă. Bun, hai să punem aici o bucățică de sticlă ca să reușim să urcăm și ca să ajung acolo. Bă, e ok, per total am ajuns aproape unde voiam. Ah, aproape, trebuie să-mi repar și VX-ul că l-am cam mâncat pe aici, l-am cam stricat. Da, măcar, da, am ajuns unde voiam. Deci, bă, nu știu, enderpearl-urile chiar sunt bune la casa omului, sunt bine să le ai la... E bine să le ai la tine, de fapt, da, sunt bine să le ai la tine, bravo, raton. Eu m-am folosit de foarte multe ori de ele să scap din situații neplăcute, mai ales atunci când am rămas blocat în bedrock. Noroc că aveam un enderpearl la mine și nu am fost nevoit să... stau, după cum ați putut vedea pe acel episod, să stau să chem pe cineva, să aștept să vină, pur și simplu l-am folosit. Deci o să facem probabil mai mereu să avem enderpearl-uri la noi, că băi, sunt foarte, foarte bune. Trebuie să scot sticla aia de acolo, au sticla torța de acolo și de aici, trebuie să scot astea, deoarece pe sticlă nu se spamulează mob, după cum bine știm. O să facem o manevră aici, putem să facem o manevră, hai. Zic că putem atâta, mă, nu știu, ador chestia asta. De când cu chestia asta cu notatul, bă, nu știu, deci o ador, pur și simplu. Chiar dacă ne plimbăm greu pe aici, dar putem să ne plimbăm, nu știu, pe suprafața unui bloc, să fie totul bine. Hai să iau și torțele, că dacă luăm torțele o să creăm un efect mai și mai chiar acolo. Văd că am ceva lumină, nu știu dacă o să influențeze. Să sperăm că nu o să influențeze. Ok, torța e sub, bravo, ratul, ai o torță sub și nu te-ai uitat la ea. Perfect, așa, dai încă un enderpearl aici, perfect, punem asta așa, torța aia, nu știu dacă am luat-o, nu știu unde s-a dus sau ceva, dar e ok per total. Oameni, sunteți pregătiți? Am ajuns sus, dar nu uit, mă uit o dată cu voi, hai să vedem cum se vede, bun, despre asta vorbim. Bă, și da, am avut dreptate, nu se vede atât, numai că tu ești insistent și în partea aia se vede o bucățică de sticlă, dar per total chiar se vede bine, zic eu, și nu cred că o să mă mai duc vreodată pe jos pe acolo să lucrez, așa că eu, oameni, cam atât a fost pentru acest episod, vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată, sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut și ce aveți de făcut și noi ne auzim pe dățile aviatoare, multă baftă, la mulți ani, braț la haiducilor pentru miercuri!